Salut abonaților și bun venit la nou videoclip pe Brawl Stars, o parte mai OG, mai veche. Hai să vedem cine pică în Mega Box. Una bucată Sally. Ne-a picat deja un skin. Prostul a zis. Da, ne-a picat ceva. Bă, ne-a picat! Pipe! Te urăsc! Te urăsc! Da, bun, am lăsat și a zi pe fondat. Îi dor o porcărie. Da, bun. Bă, ne-a picat Piper. No, bun, deja avem 3 skin-uri. Unul Sally și acum avem pe Piper. Sau Piper, nu știu cum vreți voi să ziceți. Avem ceva. Ori să ne pică ceva bun. Deja mi-a picat ceva bun. Încă unul. Brawler. Hopa, avem un bonus. Hai că dau la ăsta. La Piper. Avem 50 bucată. Mai avem încă unul. A, da, și cine vrea să încerce jocul se numește Sigma Brawler. O să mai jucăm încă un Brawl Stars, unul foarte vechi, înainte să fie global. Cât mai durează până când se deschide. Da. Stai să văd ceva. Da, bun. O să vedem cine pică mai apoi. Am terminat. Ce ni s-au dus banii? Amin! Și ne pi... Da, bun, hai să vedem dacă reușim ceva. Cu Piper. Pe celălalt, adevăratul. Slăbuț. Uite-l pus pe Dorel. M-au fi toate la asta.
Yes! No, bun. Am câștigat. Hai, nu avem mai și ceva audio. Avem ceva foarte rar. Bine, acum. Acum în Brawl Stars-ul din 2024 e foarte rar skin-ul. Că îl ai doar în 2019-2018. Bă, hai să vedem ce mai ne pică aici. Cam nimic. Hai să ne vedem cu Rosa. Ce facem? Videoclipul ăsta să fie maxim de 12 minute. Sau poate mai mult, depinde. Bă, dar tot se ascunde acum. No, bun. Cu... What the... da. Foarte ușor meci, putem zice. Facem încă ceva. Da, dacă cine nu știe sau nu se joacă, sau cine se joacă de foarte puțin timp, Brawl Stars, cândva se juca cu boss, ca acum. Adică pe ăsta Sigma Brawler, cam neapărat nume, pe ăsta sunt boți. Că asta era și varianta aia atunci. Am primit cu Colindo, da, primesc aceea. Încă una. Da. În meciul ăsta mai jucăm să apoi vedem câte am câștigat. Încă unul mort. Nu știu de ce era așa de ușoară cândva asta. A, l-am găsit pe fratele meu. No, bun. Doi. Asta e bun dacă ești începător. Și nu știi cum e treaba, chiar dacă e mai vechi. Haide, bă! Mi-a dat somn pentru câteva minute. Hai să mergem după el.
L-am omorât pe Frank. Acolo în serii. Hai, mă, mai te ascunde, mă. Gata. Mai jucăm, mai jucăm. Sincer, cu cât mai multe trofee ai, cu cât mai greu, cred că e. Începe să fie. Nici nu vreau să știu la cei care au deja 1000 de trofei, nu știu, nici nu vreau să știu cât de greu e la ei. Haide, haide, hai, că te aștept. Ah, uite și pe Bull. Uite, pe Nita. Oare ce substanța asta? Pe bună, iar unul acolo. Încă 5 meciuri și apoi vedem ce ne pică. Oricum. În zilele astea o să încerc să reiau înapoi videoclipurile și să filmez. Doar că n-am mereu timp. No, ce vrei, smacker? Hai să vedem dacă ne acceptă este. Hai jucăm. Că doar, bine, oricum jocul ăsta cred că mai plin de rus. Nu cred că sunt mulți români, cred că pe jocul ăsta.
Bă, abonați-l, cum ar fi dacă pe videoclipul ăsta, bine, primul, da, este al doilea, de fapt, de Brawl Stars, doar că mai veche versiune, să ne pice ceva epic. Ar fi ceva. Un Spike, un Col, un pasărea sau un leon. Ar fi ceva de vis. Esta la vreau. Ne întâlnim și cu El Primo. E mort. Penny. E bun. Acum trebuie facem 100. Hai să vedem ce mai putem face. Hai că luăm pe Sally. No, bun. Acum mai sunt 2. Ce face primul? Ce ușor. Când facem 100, atunci o să fie bubuiala mare. Adică o să avem foarte multe de deschis. Bine, nu chiar multe, dar na. Vă ascult voi. Stai acolo, lui Primo. Bravo. Încă puțin să avem experiența 4. Noi bungem pe aici. 90 de trofei, 9 victorii. Încă una să mă duc. Hai să vedem cu duo. O luăm pe ăsta să mai jucăm încă puțin să terminăm ce am zis. Tot cu bot. Hai de capul meu, măpile astea.
durere. Și dacă mor ăla, să sunt sare să mor. Ocupă-te! Gata, s-a dus. Agă jucăm încă un rest care trebuie să distrugem. Safe-ul cu plin cu gemuri. Și apoi mai jucăm un solo și aia a fost. Na, pentru mine dată am murit. Da, să pierd niciodată. Poate-te, săriucu! Normal, fi de baba. Ce faci, Frank? Doamne! Să nu-mi dus că eu trebuie să fac toată treaba. Da, să înțeleg, da. Uite barul ăla. Al lui Brian. Care că să ziceți. No, bun, doar ăsta de la bar. Îl zic pe românește. Haideți, bă. Yes! Da, în sfârșit. Am reușit. Mai punem unul de ăsta să îi. Și acum de data asta am făcut un plus. Pentru că m-am postat. Adică deja 24 de vizualizări. Poate pe viitor facem să un live cu Brawl Stars. Până acum am făcut doar cu Fortnite. L-am omorât pe Spike. Oricum, cine a văzut ce am postat eu când merg la școală? Amin.
Bun, hai să vedem ce ne pică. Primul. Hai că... El Primo! Da. Cam atâta. Pe cold. Să cam atâta. Am terminat aici. Hai, pare ceva. Ne. Spocos! Bă, ne-a dat 2 bonusuri. 10? No, hai că am cicat ceva, am meritat. 1, 2. Bonus! Încă un bonus. Avem ceva bonusuri. E bun până acum. Încă... Gemuri ca gemuri, dar... Brawler, ceva? Cam asta arată situația noastră. No, hai să le dăm înainte. Să ce aici, nu? Nu este bun. Ăla este optica Leon, este bun. Vrei? Hai. Bă, să nu-mi zici. Ciuciu, asta e. Deci, doar cu boss se poate. Urât. Credeam că o să ne dă cu mai mulți, cu ceva. N-am nici viață multă. Gata, e mort, e mort, e mort. No. Este... Bă, ce? Cum arăta să stai?
Cam atât a fost. Înapoi la treabă. Vine, bă! Leon e mort. Slăbuț. Foarte slab, da. Ala, sigare, zice, de ce mai postezi cu Lambert? Tycoon o să mai postez cu Lambert. Tycoon. Doar că nu acum. Dacă trag așa cu mine, o să mă fac să mai joc. No, bun. Unde e ăla? Uite, să pe cold. Hai să vedem. Bă, nu stai acolo, că tot vin după tine. Hai să vedem, unde e? Că l-aștept. Dacă acolo... Da, da, cam, nu știu. Nu mai fost de... Ce naiba? Nu, de ziua lui ăsta au fost, dar eu știu. No, bun, ce mai avem noi ore pe aici? Hai cu ăsta. S-a dus. Da, cred că este ora. Foarte prețios. Cold. Da, No, bun. da, aici. Mai sunt 3. Eu să... A. O, de ce să bat bătălia finală? Bă, nu fugi, că nu-ți fac nimic. Da. Dumnezeule, la maxim. Cu contul celălalt ar fi extraordinar de bun. Opa, ce-am? N-am nimic. No.